Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi voi vorbi tot despre sistemul de irigare prin picurare cu ajutorul peturilor. Am de 1,5 litri, 2 litri, peturi diverse și am aici 4 fire diferite, fire textile, fâșii din materiale textile. Apoi am un șnur de încălțăminte de Adidas. Apoi am o sfoară simplă. Și mai am un fir textil, un fir de lână, fir din acela de croșetat, de tricotat, simplu. Și vreau să văd diferența de picurare la fiecare în parte. Voi folosi petul culcat pentru că mi-e mult mai ușor. Am încercat să fac și cu el așa în picioare, într-adevăr ar fi fost mai bine pentru că se economisește spațiu, dar există riscul ca petul să cadă, să dea un animal peste el, să cadă și să se scurgă toată apa și ar fi păcat de risipă. Ar mai fi fost, m-am gândit la posibilitatea de a îngropa cam un sfert din el în pământ, dar ar fi venit nivelul sub nivelul plantei și această porțiune pe care eu aș fi îngropat-o în pământ, iarăși s-ar fi risipit, nu s-ar fi dus la plântuță. Apa ar fi rămas aici și nu reprezintă o soluție ideală pentru mine. Atunci m-am gândit să folosesc petul tot așa culcat, dar să fac incizia mai mică, tăierea să o fac mai micuță, atât de micuță cât să-mi încapă sfoa sau ce folosesc eu și să pot să bag, să umplu petul cu apă. Cam așa voi face la fiecare în parte, exact în acest punct. Bun. Și acum să începem. Să folosesc. Sper să nu mă tai. Nu mai mult de atât. Cât să-mi încapă mie, voi umple fiecare sticlă în parte cu stropitoarea, așa ușor și frumos, prin această crăpătură. Vom vedea și rezultatul. Cam atât. E bine să încercăm cât mai multe variante posibile ca să vedem care este cea mai bună și mai potrivită pentru noi. Am o fixație cu sistemul de irigare pentru că tatăl meu, spre exemplu, care vine odată la 2-3 zile la țară, o să fie foarte bucuros când îi voi oferi soluția cea mai bună. E suficient. Bun. Acum vom umple fiecare bidon în parte cu... Ups! Sper să nu fac vreo bucurie aici. Așa. Să-mi găsesc o poziție mai bună și să încep. Nu. Vai, e un dezastru. Acum înțeleg de ce soțul meu a făcut crăpătura atât de mare. Pentru că e mai ușor să Dar nu mă las. Nu mă las. Ok. Să vedem cum merge treaba. Așa. Și voi umple fix până la crăpătură ca să nu cumva să se risipească apa.
Acest sistem de picurare, de irigare prin picurare cu ajutorul peturilor reciclate este pur și simplu genial. Pur și simplu nemaipomenit. Ok, mă opresc și așa voi proceda și cu celelalte. Va trebui să mă duc să-mi încarc, îmi fixez bine aici, să-mi încarc stropitoarea cu apă. Cred că mai am pentru un bidon. Cred, nu sunt sigură. Și acum provocarea este să găsesc crăpătura. Unde am făcut-o? Aici am făcut-o. Și să introduc chestia. Așa. Da, și vă spuneam că acest sistem de irigare prin picurare, cu ajutorul peturilor, este nemaipomenit pentru persoanele care nu au posibilitatea să se ducă zi de zi la locul unde au plantate legumele, florile și chiar și pomii. Spunea cineva că vrea să folosească acest sistem de irigare prin picurare pentru pomișori. Foarte bine. Doar că va trebui să folosească mai multe bidoane, dacă sunt așa la 2 litri, sau bidoane mai mari de 5-10 litri eventual. Chiar mai multe bidoane, vreo 2-3, depinde de mărimea pomului. Acum, mă voi duce să umplu pentru că nu mai am apă și revin. Acum, continuăm ce am început. Complicat cu umplutul sticlelor, dar mă gândesc că e mai bine așa, ca să nu se mai evapore apă. Crăpătura era prea mare și apa se evapora mai repede, așa că dacă facem crăpătura mai micuță, mă gândesc că e mai bine. Chiar dacă ne chinuim un pic mai mult până umplem, dar ok. O să fac și așa, eventual și cu o mobilă așa. Și gata. Am rezolvat problema. Rapid. Mă interesează să văd care e diferența de picurare între cele 4 tipuri de sfoară, ață, respectiv fir. 4 tipuri de fire. Ca să știm ce să folosim mai bine. Ce ne convine să folosim în funcție de nevoi. Bun, voi începe cu firul din materiale reciclate. De fapt, acestea sunt fâșii rămase de la o fabrică de confecții, le-a aruncat și persoana respectivă ni le-a dat nouă. Cine lucrează în confecții știe despre ce este vorba. O să fac un pic așa, ca să le mai întind un pic. Și ideal ar fi să le bag întâi în apă. Dar eu am să fac în felul următor, pentru că nu am cum. Fac așa. Le umezesc pur și simplu. Nu m-am gândit să-mi iau un recipient în care să pun apă și să mi le bag întâi în apă. Dar capătul care îmi rămâne afară, vreau să-l storc bine, ca să nu intru eu în dubiu că de fapt se scurge apa și storc bine. Bun, capătul acesta o să-mi rămână afară. Și o să introduc, dacă pot, evident. Acum e provocarea cea mare. Pot sau nu pot? Să sperăm că funcționează. Adică să sperăm că funcționează mai bine, nu că de funcționat ar trebui să funcționeze, dar mă interesează să găsesc soluția cea mai
potrivită, mai eficientă. Acum, cum întrebarea întrebătoare. Cum fac eu să văd cum picură? Îmi trebuie un băț. Un băț. Mi-ar trebui ceva ca să-mi dau seama cum picură, dar nu știu ce să folosesc. În seră aveam acele peturi și sprijineam așa și îmi dădeam seama, dar acum nu știu ce să folosesc. Nu știu. Mă gândesc. Aș putea să las așa pe dop, pur și simplu, și filmăm dintr-un alt unghi picătura cum se scurge. Capătul care îmi rămâne îl storc bine. Cam cât o să-mi rămână, cam atât îmi rămâne. Ăsta îl storc bine. Și ăsta încerc să-l bag aici. Dacă... Rapid. Să nu ne prindă noaptea. Cu testul. Da, și voi lăsa așa și filmăm dintr-un alt unghi. Cel mai bine. Mai departe am să folosesc acest fir de tricotat, fir de lână. Îl dau în două așa. Și mergem rapid. Să vedem cum iese. Și sfoară simplă, o sfoară. O dăm înainte, ca să nu așteptăm prea mult. Se scurtează timpul de așteptare. Capătul care rămâne afară vreau să storc bine. Și restul bag repede, cât se poate de repede. Poate că ar fi trebuit să fac crăpătura un pic mai mare. E prea micuță. Bun. Acum trebuie să filmăm dintr-o poziție astfel încât să observăm picătura. Bun, am poziționat camera altfel, ca să vedem mai bine. Să-i dăm zoom și să observăm cum picură. Ok, vom observa mult mai bine care picură mai repede, care mai încet, mai lent, mai rapid. Cred că firul de lână face ca apa să curgă mai repede. Apoi, dacă ar fi un clasament așa, apoi cred că șiretul, între șiret și fâșia textilă, nu, fâșia din materiale textile ar fi pe locul 2, apoi șiretul pe locul 3 și sfoara pe locul 4. Da, și ce vreau să vă mai spun, că șnurul, sfoara paracord, face ca picătura să fie lentă, foarte lentă, deși este foarte groasă,
acea sfoară. Picătura e mai lentă, mai înceată. Dar dacă ne interesează să irigăm pe o perioadă mai lungă de timp aceeași cantitate de apă, evident că ne convine să folosim acel tip de sfoară mai groasă, tip paracord. Dacă ne interesează să irigăm mai rapid aceeași cantitate, evident vom folosi una din acelea 3. Ori fir de lână, ori și din materiale reciclate textile, ori dacă nu, chiar și șiretul. În caz de nevoie, dacă vrem să irigăm cu șiretul, putem folosi. Sau avem nevoie să strângem apa dintr-un loc în altul, să colectăm, mai bine zis, apa, putem folosi șiretul de la încălțăminte. E bine de știut. În caz de necesitate. Bun. Bine, mă bucur că am făcut și acest test pentru mine, în primul rând, pentru că vreau să știu care e diferența de picurare. Sper că v-a fost și vouă utile aceste informații și că testați și voi la rândul vostru și spuneți și la alții, pentru că e bine ca informația să curgă, să știe cât mai multă lume despre acest sistem, care este foarte ieftin și la îndemâna tuturor. Bun. Mă opresc aici, vă mulțumesc pentru atenție, vă mai aștept cu drag și la următoarele videoclipuri, vă doresc mult spor la treabă și să ne auzim cu bine la următorul videoclip. Toate cele bune, la revedere!